Da, nu stă atât de... Ce vă măgăluță, ce vă măgăluță? Piciorul operat în stângul. Are pus bandaj. Uite vă, domnule. E destul de lărguț, adică nu să se umfle piciorul ușor. Are bandaj pus aici. Aici trebuie dat jos mâine, dezinfectat cu betadină, pus un pic de tifon leucoplast și alt bandaj. Deci asta facem o dată pe zi, până la 10 zile când scoatem firele de la piele și când cicatrizarea e completă. Are un implant, o tijă, o să vă arăt și radiografia post-operator, n-a mai costat nimic, am făcut din partea noastră. Iar aici are branula prin care și-a primit toate medicamentele, perfuzia și antibiotic și calmante și absolut tot. Am zis că de mâine vă veți ocupa dumneavoastră, vă dăm pastiluțe, să-i dați în continuare. Are pastiluțe sau Injectabile, știu să-i fac sub piele. Sau nu, sau în granulă. Avem și varianta pe rost, adică să-i dați pe gură pastiluță, sau nu știu dacă vă descurcați cu granula. Sub piele știu să fac. În brană, Mai parcă bine, mi-e vă frică dăm- să-i umblu la piciorul și acolo. Vă dăm antibioticele și le dați într-un pic de În gură. cărniță, într-un pic de brânză, Da, da, da. ceva. O de Da. mormăit. Făcuți în pate. Noi Sau ne așa. spăcăram că Da. ții în pate. Da. Făceam biluța mică de parte. de Haideți să ficat vă arăt și zicea, radiografia post-operatoră. Și asta i-o dat jos acum sau nu i-o Nu, dat? pentru 10 zile. Nu? Sau cum o țineți? Asta, dacă nu-i mai facem nimic injectabil, o scoatem, că n-are rost să Mhm. o lăsăm. Păi, scurt, Da. adică, dacă Are și erau un antibiotice. spuricii. Are? Da. Păi da, dădusem cu... Acum cât timp e? Păi i-a Azi, dat adunată, ușoară colegii. când am adus-o. N-a murit. Eu am și pisici. Mai pe rămas așa câte unul rătăcit. Ați văzut noastră că sunt mulți? Da, am văzut. Să-i mai iau dacă... Mă dați-ți Spunem copii și de de la- front. Dar ce, dacă îi punem de ăsta, nu... Parachil? Parachil? Păi dar nu mor așa repede. Nu. Puteți să mai dați vreo 2-3 fusuri de frontline? Mhm. Că O ia Corina are și Corina. pisicuțe. Să Și are vedeți și pisicuțe, radiografia să nu- post-operatoră. Du-te, Corina, și uite-te, că eu nu mă pricep. Acolo. S-a dus unde acolo. Pătrușuliți, uite, ți-a pus și ție bandaj mov ca Lucara. Ești din ton. Ești din ton cu... Da, ești cool. Țintică. Da, glidiți. Parazită. Îmi vrei să tu 2-3 poze. Că vreau fetele noutăți. Că pune și filmul. Păi pozele mele